Bogăția insulei Leonia se măsura din lucrurile care în fiecare zi erau aruncate pentru a face loc altora noi. Nimeni nu-și punea întrebarea unde duceau în fiecare zi încărcătura lor gunoieri. Cătălin avea 10 ani și avea și un vis. Și el, când va fi mare, va deveni gunoier. Poate unora li se poate părea ciudat, dar în insula Leone era un vis comun între copii, așa cum la noi este să devină pompieri sau fotbaliști. În acea insulă, celebritățile erau ei, gunoierii, care în fiecare dimineață adunau enormi saci negri încărcați de gunoaiele de pe marginile străzii pentru locuitorii orașului. Erau eroi naționali. Iosif a adormit. Visa că se găsea într-o sală goală, semi-întunecată. El și o carte. Iosif a ridicat-o și a început să o citească. Legendara navă a bucuriei Șantier. O navă care umbla pe mări pentru a salva visele copilor. A întâlnit nava Șantier și pe capitanul său Don Tom. Acesta este visul cel mai profund. Toți se pot întâlni cu legendara navă a bucuriei Șantier. Prima regulă este că nu poți găsi nava a bucuriei Șantier, dar va fi capitanul cel care îl va găsi pe visător. Nava este în căutare de vise mărețe, deci a doua regulă pentru a întâlni este să ai un vis măreț de realizat. A treia regulă, visul pentru a fi eficace trebuie să fie îndreptat spre o persoană, căreia îi dorim binele. Visătorul este exclus. Dacă aș putea să-l întâlnesc pe capitanul Dom Tom, pentru că eu aș avea un vis frumos de realizat. Și care ar fi acel vis? Dumneavoastră? Sunteți domnul din carte. V-am văzut în poză. Ai dreptate, sunt domn Tom. Și care ar fi visul tău, dragă Iosif? Visul meu este ca orașul meu să fie cât mai curat. Suntem siguri că acesta este visul tău cel mai de preț? Și, sigur, care ar trebui să fie? Dragă Iosif, trebuie să ai curajul să privești în profunzimea inimii tale. De fapt, eu doresc să-i ajut pe toți oamenii să devină fericiți. Avem de toate pe insula noastră, dar oamenii nu-s bucuroși deloc. Eu însumi sunt de multe ori trist. Don Tom, ce trebuie să fac ca să fiu fericit? Don Tom, este urgent! Am descoperit că toată insula este în mare pericol. Am descoperit că insula a ajuns la saturație. Ce înseamnă satura de aia care vorbeai tu? Saturație, adică sunt la maxim complet. Să spunem că e ca atunci când coșul de gunoi se umple și nimeni nu-l golește, pentru că toți suntem foarte leneși. Totuși, continuăm să aruncăm gunoaie în coș. Gunoaiele se adună din ce în ce mai mult, încât încep să cadă din coș. Ei bine, și? La fel ca și gunoaiele din jurul insulei, dacă nimeni nu golește coșul, atunci toate gunoaiele vor cădea de jur împrejur și vor îngropa insula de mizerie, de o mare avalanșă de gunoaie. Da, domn Tom, acum îmi dau cu adevărat seama. Visul meu este acela de a salva oameni. Mă bucur că ai descoperit acest lucru. Și cum crezi că vei realiza acest vis? Păi, nu știu. Nu-i poți salva pe ceilalți dacă nu te salvezi pe tine însuți. Fii schimbarea pe care o vrei în lume. Aha, dar ce poate să facă un băiat de 13 ani împotriva tuturor? Ai dreptate. Dacă te gândești doar la forțele tale, ar fi imposibil. De aceea, ți-am zis să te gândești bine care este visul tău. Domn Tom, spuneți-mi sincer, chiar credeți că putem reuși? Dacă într-adevăr acesta este visul tău cel mai important, dacă ai încredere și credință, prin iubire vei dobândi acea speranță care nu pierde niciodată. În cazul acesta, să nu mai pierdem vremea, să ne punem pe treabă. Nu știm cât timp mai avem la dispoziție. Adună-ți prietenii și explică-le cum este situația. Avem nevoie și de ajutorul lor. Domnule inginer! Aici suntem, Tom! Locuitorii de pe insula Leonia au început să se mobilizeze pentru a o salva. Întocmește-te, te rog, un program de reciclare a materialelor aruncate. Imediat mă pun pe treabă, domn Tom! Așadar, băieți,
Să avem încredere în nava București Șantier. Lumea ne mai poate salva. Gata! Vorba lungă, sărăcia noastră. La muncă, băieți! Să ne salvăm pe noi și insula noastră. Așa este. Să așteptăm să vină și domn Tom. Iată, vine și domnul Tom. Bine ați venit, domn Tom. Ne bucurăm nespus că ați venit la noi. Și noi ne bucurăm. Haideți la treabă. Vă mulțumim, domn Tom. Pentru puțin, dragă Iosif. Sperăm să terminăm înainte ca insula să fie scufundată în gunoaie. Da, și pentru aceasta vă mulțumesc, dar... Cult, Iosife. Vă mulțumesc mai ales pentru că m-ați ajutat să-mi dau seama care este cel mai important vis al meu. Eu te felicit pe tine, Iosife, pentru că ai avut curajul să privești adevărul din inima ta. Știți, domn Tom, acum mă simt fără griji, mulțumit. Să nu râdeți de mine, dar parcă aș bura. Oare asta înseamnă că sunt fericit? Cu siguranță nu poți gusta pe deplin fericirea pe această insulă, ci doar o parte. Cum așa? Mai ales că acum salvăm lumea noastră. Ca să salvezi ceva de mizeria materială, nu este nevoie de un vis măreț ca al tău. Atunci... Să-ți salvezi propriul suflet și să-i îndrumi pe alții spre sfințenie, iată calea fericirii. Adică, cum? La timpul potrivit vei înțelege totul. Adică, când? Păstrează în inima visul tău. Fii un băiat bun, cu minte și ascultător și vei vedea că totul este posibil. Hei, Iosif, am reușit! Văleu, ce greu a fost! Hai să sărbătorim!